Bună și bine ați revenit! Spuneți-mi, vi s-a întâmplat vreodată să ajungeți într-o librărie și să vă opriți așa cu ochii asupra unei singure cărți, deși n-au zis să răți niciodată de ea până atunci? E bine, cam așa a fost la mine cu această Bonjour Fericire, cartea pe care vă recomand astăzi cu toată căldura și cred că o să înțelegeți în cele ce urmează de ce mi-a plăcut atât de tare. Ca să fiu sinceră, a picat la țanc într-o perioadă în care chiar aveam mare nevoie de, să zic, mesaje pozitive, de inspirație, creativitate, iar cartea asta să știți că le are din plin. Dacă aveți vreodată nevoie, cred că o să vă prindă bine să o aveți în biblioteca voastră. Să vă spun ce m-a atras în primul rând la ea. Este titlul, cu Bonjour Fericire, transmite un mesaj foarte, foarte simplu și frumos. Apoi coperta asta atât de colorată, de vie, vedeți că are aici un copăcel, un copac plin cu flori. Par floricele acestea, dar de fapt sunt ca niște, nu știu, frunzulițe, inimioare, nu știu cum să le spun exact, albastre, roșii, destul de vii și de colorate și ele. Apoi, din alt punct de vedere, mi-a plăcut faptul că are copertă, propria copertă. N-am mai văzut de foarte mulți ani o copertă la o carte, cred că de când eram la școală. Lucru care iar ajută foarte mult pentru că eu obișnuiesc să citesc mai ales în mijloacele de transport în comun, de fapt mai mult decât o fac acasă. Și atunci o copertă este foarte utilă pentru că îți arunci biata carte într-o geantă burdușită cu de toate și ai nevoie de ceva care să o mențină cât de cât îngrijită. După care, ce mi-a mai plăcut foarte tare au fost aceste pagini imaculate, uitați-vă, se citește foarte ușor când ai pagina albă și scrisul așa măricel, lărguț, e foarte rapid de citit. Cred că fac comparația acum și cu cărțile din colecția aceea Top 10 Plus, dacă vă amintiți data trecută, în vlogul trecut vă spuneam și vă arătam ca exemplu Femeia la 30 de ani a lui Balzac, care făcea parte din această categorie de cărticele micuțe, ușoare, ușor de transportat, însă mai greu de citit pentru că scrisul e foarte micuț. N-am răsfoit-o atunci când am dat cu ochii de ea, doar m-am uitat și am văzut că are paginile albe, însă nu am stat să citesc sau ceva anume, plus că nici nu are o descriere pe copertă, uitați, apare aici doar un scurt citat de la Karen Carbo, cea care a scris celebrul volum Coco Chanel, un mit, și spune: inteligentă și plină de imaginație, un pachet de fericire. Voilà! Da, cam asta este ceea ce m-a atras în prima fază la această carte și v-am zis că m-a ajutat foarte mult în perioada respectivă, dar apoi pe parcurs, în timp ce citeam, mi-am dat seama că chiar nu a fost pierdere de timp și e foarte faină și de avut în bibliotecă. Este de la editura Ponte, cred că am dat în jur de 35 de lei pe ea, dacă nu greșesc, atunci, acum câțiva ani. Bonjour Fericire sau Bonjour Happiness, cum îmi place mie să-i spun uneori, este o carte cu de toate. Este despre cum să te accepti, cum să te iubești, cum să îți placă mai mult de tine și să ai mai multă grijă de tine, dar mai ales despre cum să descoperi acea joie de vivre despre care tot vorbesc francezii. E bine, o să descoperi la finalul acestui roman o mulțime de lecții de viață și de iubire, dar ce credeți, și foarte multe rețete culinare, pentru că franțuzoicilor le place să gătească, însă nu să și stea să petreacă multe ore în bucătărie, așa că ele pregătesc cina pentru familie, pregătesc petreceri pentru prieteni, dar cu cât mai puțin timp petrecut la bucătăreală. Mi-ar plăcea să vă dau un exemplu de rețetă pentru că sunt foarte interesante, dar nu cred că o să găsesc acum în carte. Se numesc chiar așa, ia uitați, am găsit un intertitlu: Rețete pentru joie de vivre. Foarte drăguț. Am găsit ceva, niște prăjituri, dar eu nu mă omor cu ele, așa că trec mai degrabă la o mâncare fantastic de bună, cred că e grozavă. Scoici cu miso pe pat de mazăre tânără cu sos wasabi și ghimbir murat. Vai, Doamne, ce bunătate! Și ne spune și ce prosecco să bem la asta, ce muzică! Ia uitați, la fiecare rețetă avem câte o melodie. Songs for Lovers, de exemplu, pentru aceasta. În schimb, la cotletul de miel la grătar cu sos de mentă și sparanghelul prăjit avem Dancing to Great Tunes. Foarte frumos, nu? Eu zic să mă opresc acum pentru că o să mi se facă foame în curând dacă mai stau mult cu rețetele astea în față. Mai bine trec să ne vă povesti despre povestea propriu-zisă a acestei cărți. Avem o americancă în vârstă de 57 de ani care pleacă cu bursă în Auvillar, un sătuc mic din Franța, pentru a descoperi acolo stilul de viață al franțuzaicelor, de la cum se îmbracă, cum mănâncă, cum vorbesc, cum se comportă, cum merg pe stradă,
până la a descoperi chiar aceste mici secrete ale marilor bucurii, cum apare și în subtitlul de care v-am spus la începutul cărții. Eu cred că o să vă treziți la finalul romanului cu o mulțime de învățături și o să pătrundeți mai ușor în acel je ne sais quoi, acel atât de specific francezilor. Americanca de care vă spuneam mai devreme este nimeni alta decât Jamie Cat Callan, chiar autoarea cărții, cea care se trezește la un moment dat cu o mulțime de kilograme în plus și cu aproape niciun pic de încredere în ea însăși. Astfel că decide să viziteze Parisul, având și rădăcini din partea mamei, rădăcini franțuzești, și să scrie acolo această minunăție de carte. Ei bine, și pe parcursul acestei cărți o să ajungi să spui și tu cele două întrebări esențiale, dacă muncești pentru a trăi sau trăiești pentru a munci. N-am să fac eu acum tetrapiloctomie, să zic așa, un cuvânt care îmi place mie foarte mult, cuvântul pe care l-a descoperit Umberto Eco atunci când a vrut el să denumească savant arta despicării firului în patru. N-am să fac asta, însă pot să spun doar atât, că până la urmă cel mai important este să ai un buget limitat, să știi exact cât să te chibzuiești, să nu cheltuiești mai mult decât îți poți permite și să nu muncești mai mult decât este cazul, să te bucuri de ceea ce îți croiești tu singur prin viață. Ei bine, și revenind la carte și la franțuzoaice, am să vă citesc acum un scurt pasaj, o să-l citesc de pe laptop pentru că nu mai știu pagina, dar am scris acest articol, am făcut recenzia cărții acum câțiva ani, dacă nu greșesc, în noiembrie 2016, pe care o să găsiți linkul mai jos pe roxanab.ro și o să sună cam așa pasajul care mi-a plăcut și pot să spun că mă regăsesc un pic în el. Franțuzoaica nu va da niciodată buzna într-o încăpere cu capul plecat, cerându-și 1000 de scuze și spunând iertați-mă pentru întârziere. Ea nu va face așa, se va opri în pragul ușii și se va încadra, va aștepta până când va fi văzută. Abia apoi își va face marea intrare conștientă că e privită. Va zâmbi, va păși încet, cu capul sus, cu umerii trași în spate și cu abdomenul subt. Își va acorda timp pentru a saluta pe toată lumea și se va uita în ochii fiecărei persoane. Foarte frumos și inspirațional, nu-i așa? Mai am un citat, văd că nu l-am aici, însă l-am descoperit când mă uitam pe carte mai devreme și cred că l-am reținut bine. Spune așa, nu are sens să fii genul acela de persoană care vede doar jumătatea goală a paharului. N-ai timp pentru asta, nu ai timp suficient pentru asta. Cel mai bine este să vezi întotdeauna jumătatea plină a paharului și să încerci să o savurezi. Nu știu, poate vi se par ușor naive concluziile trase de Jamie Cat Callan în această carte și clișeice, însă gândiți-vă la faptul că ea este americancă, ea are o cultură diferită de francezi, poate de aceea pare că în acest roman ridică cumva în slăvi stilul de viață al francezilor. Noi, în schimb, românii nu avem nevoie să ne spună cineva, nu știu, când dăm cu mătura sau șmotuim prin casă, că, vai, domne, trebuie să găsești mare bucurie în ceea ce faci și să dai un sens. Nu, noi nu suntem atât de naivi, cred, încât să avem nevoie de acest mic mesaj motivațional. Uite, este bucurie în faptul că speli vasele, este bucurie în faptul că dai cu mătura și șmotuiești. Nici chiar așa. Eu sunt Roxana, iar dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, un share și un comentariu mai jos. Mi-ar plăcea să împărtășim opiniile despre acest roman al lui Jamie Cat Callan și sper să creăm împreună o comunitate. Am în minte foarte multe lucruri, mi-ar plăcea să am și cred că o să am în curând invitați, interviuri, evident și concursuri, pentru că ne plac concursurile foarte mult. Nu uitați de echilibrul dintre viața profesională și viața personală, de nevoile individuale și să vă iubiți mult. Așa cum spunea autoarea noastră în carte, spune la finalul romanului, a vous amour, adică iubirilor voastre, ca să spunem așa cum închină francezii în toastul lor. Și să vă mai citesc acum încă un lucru de pe coperta cărții, coperta din interior, pentru că v-am zis că aceasta nu are nimic. Și încheiem aici. Este adevărat, ești femeie și nu ești nici destul de deșteaptă, nici destul de bogată, nici destul de eficientă și nici măcar destul de realizată, dezveltă și cu siguranță nici destul de tânără. Ce naiba mai e de făcut? Iată o idee simplă, oprește-te din goana cotidiană și încearcă să o înțelegi. Viața e prea scurtă ca să dai deoparte tot ce-ți dorești și mai mult, mulțumindu-te doar să plătești facturile. Nu are importanță câți ani ai, nu are importanță cum arăți, acordă-ți un respiro și descoperă-ți propria joie de vivre. Asta a fost pentru astăzi, v-am pupat și vă doresc o săptămână cât mai inspirată. Roxana.